Tot mi-amintesc de o istorioară. Că era un om care avea un duhovnic de vreo 20 de ani. Și era mulțumit omul, se ducea să spovedea, îl sfătuia, îl dezlega și era mulțumit, se simțea în păcat. Dar la un moment dat, tot niște oameni ceva întâlnindu-se, a, că știa că se spovedește acolo, zice, tu nu știi la cine te spovedești, de ce spuneți asta? Păi știm noi că nu știu ce păcate au făcut și am auzit noi și așa mai departe. Ei, și eu introdus gândul ăsta. Și omul a început, s-a dus acasă, nu mai putea dormi noaptea. De 20 de ani se spovedea cu, măi, duhovnicul meu să fi făcut așa ceva? Deci a început lupta cu el însuși. O fi primit la Dumnezeu că m-am spovedit eu atâția ani la el. Și sta în starea asta, nu putea dormi, se ruga, era nemulțumit în sinea lui, deznădăjduit omul. Ei, și la un moment dat o a dormit. Și în vis, așa ca o vedenie, i se părea că mergea printr-un loc pustiu, uscat totul, secetos, și mergea, și era însetat, căldură mare, nu mai putea. Deci era disperat omul. Nu mai putea și spunea de a-și găsi univa un pic de apă să mă răcoresc, că nu mai pot. Și mergând de la ajungând, la un moment dat, vede univa o fântână. Se apropie repede de acolo, însetat cum era, și vede acolo un om lângă fântână. Ci că asta e fântâna încredințată mie. Doar eu pot să-ți dau apă să bei de aici, singur nu poți să iei. Zice, hai că-ți dau. Și o scosă la apă să-i dea. Dar a observat că omul cealaltă avea un fel de bubi pe mâini. Și parcă a început o leacă așa să îngrețoșeze. Cumva, că văzând că o lua cana, o muiat în găleată, să-i dea, parcă se uita la am așa, dar fiind însetat, o lua și o băut, o mai cerut o cană, o băut și aceea. Și tot se mai uita la mâinile lui. Și atunci îl întreabă omul ceala. Ce-a fost bună apa? Foarte bună. Ți-o recori sieta? Da, zice, mă simt atât de bine mi-a făcut apa. Zice, dar au avut treaba apa cu bubile de pe mâinile mele? Păi nu, nicio treabă, foarte bună. Zice, să știi că același lucru, nici păcatele duhovnicului, a preotului, nu se amestecă cu spovedania. Tu dacă te-ai spovedit și de-o dizlegat, harul lui Dumnezeu lucrează și ești dizlegat. Dacă ți-o dat un sfat, ăla ți-i de folos. E treaba lui, el răspunde cu păcatele lui, dar nu se amestecă cu harul lui Dumnezeu care lucrează prin asta. Da, dragii mei, de asta să nu judecăm niciodată nici duhovnice. Pentru că harul lui Dumnezeu lucrează prin ei. Pentru păcatele lor răspund ei, le vine rândul lor. Dar noi să ne ducem cu credință și să primim cu drag ceea ce ne spune.